atenția. Poftiți, doamna. Domnul președinte. Raza este compania mea. Raza. Domnul președinte, ce prea aveți? Bun găsit. Vădim. Deci îmi ducea la o companie de apă, să și aici? Sare și apă? Sfinte Părinte! Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor! Mânghietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești pe toate le împlinești, vizierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sărășuiește într-un noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, să vă ne iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iordan, botezându-te Tu, Doamne, închinarea trăimii s-a arătat, căci glasul Părintelui a mărturisit ție, Fiul iubit pe Tine, și Duhul închide porumbea, adeverit întărirea cuvântului. Cercetea i-arăta Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat mărire ție. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm, ți auzi-ne și ne miluiește. Arhiepiscopul Romanului și Bacăului, pentru sănătatea și mântuirea sa. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Pe
numerosul popor român de aici, de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării, pentru mai mari orașilor și ai satelor, și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca niște romneți vrednici, cu frică și cu cutremur, mulțumim milostivirii tale, Mântuitorul și Stăpânul nostru, Doamne, pentru binefacerile tale pe care cu belșugare le-ai vărsat asupra robilor tăi. Cădem înaintea ta și ca un Dumnezeu să aducem doxologie și în umilință strigăm, izbăvește din toate nevoile pe robii tăi și ca un milostiv împlinește totdeauna dorințele noastre ale tuturor. Cu neaninsul ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Precum ai ascultat cu milostivire rugăciunile robilor tăi, Doamne, și le-ai arătat lor marea ta iubire de oameni, așa și de acum înainte, ne trecându-i cu vederea, împlinește spre slava ta toate bunele dorințe ale credincioșilor tăi robi și arată spre noi, spre toți, mila ta cea bogată, trecând cu vederea greșelile noastre. Rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca niște tămâie cu bun miros și ca o ardere de tot bine primită să fie într-un tot bunule stăpâne, această mulțumire a noastră înaintea slavei tale și trimite totdeauna ca un îndurat robilor tăi, mila ta cea bogată și îndurările tale, și izbăvește pe robii tăi de toate meșteșugirile văzuților și nevăzuților vrășmași, pe ei, biserica ta cea sfântă, orașul nostru, țara noastră, și tot poporul tău dăruiește tuturor sănătate, lungime de zile și sporire pentru toate faptele cele bune. Rugăm-ne ție, auzi-ne și de grab ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru! Plătește-a tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe! Milostive fii pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi! Am milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și toată milostivirea, a cărei mire este nemăsurată și iubire de oameni adânc neajunsă. La ta slavă căzând cu frică și cu cutremur ca niște robi netrebnici, cu umilință aducem acum mulțumire bunătății tale pentru binefacele care au fost revărsate asupra orașului acestuia, asupra celor care se ostenesc în așezământul acesta, asupra credincioșilor care sunt de față și se roagă împreună cu noi, asupra robilor tăi, Felix și toată casa lor, și ca pe Domnul Stăpânul și Binefăcătorul, te slăvim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea ta, mulțumim, rugând cu umilință nemăsurată și nespusă ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi acum rugăciunea robilor tăi. Și cu milostivire i-ai împrinicit ale să-i împrimi cerurile, așa și de acum înainte, Doamne. Împrinicește pe toți care se ostenesc în locul acesta, a spori în dreapta credință, în dragostea cea către tine și cea către aproapele și pentru toate faptele cele bune și adăvânde ale tale binefaceri împreună cu toți credincioșii robii tăi. Mântuiește, Doamne, orașul acesta, țara noastră România, toate orașele și statele, Arhiepiscopia noastră a Romanului și a Bacău, dăruindu-le tuturor sănătate, pace, liniște și izbăvește de toate reaua întâmplare.
și pe noi pe toți, ne învrednicește totdeauna grijă, cântați fie cel fără de început, Tău, Părinte, prea Sfântul și Celul de viață, Făcătorul totul. Dumnezeului Celui slăvit întru toate, zicând slavă ție Dumnezeul nostru în vecii vecilor. Amin. Cel ce-i dai arătat Hristoase Dumnezeule și lumea ai luminat mărire ție. În Iordan botezându-te Domnului, venit ai, Doamne, chip
Fiul